Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să facem împreună savarine, însă vreau să vă arăt o variantă mai ușoară de savarine, fără drojdie și fără dospire. Așa că facem savarine cu pesmet, super simplu de pregătit, foarte gustoase și bine însiropate. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru aluatul de savarine, 6 ouă separate, 150 de grame de pesmet, 100 de grame de zahăr, puțină sare și 50 de grame de făină. Pentru sirop vom avea nevoie de 300 de grame de zahăr, 400 de ml de apă și 2 linguri de esență de rom. Iar pentru decor vom avea nevoie de gem de căpșuni sau de zmeură, o jumătate de litru de smântână pentru frișcă și 50 de grame de zahăr pudră vanilat. Pentru început ne vom ocupa de sirop, asta pentru că va trebui să se răcească. Voi pune apa într-o clăticioară. Voi adăuga zahărul și voi lăsa totul să fiarbă până când zahărul se va dizolva, iar siropul va fierbe pentru 2-3 minute. Siropul a fiert, așa că pot opri focul, iar în el voi adăuga esența de rom. Bineînțeles că puteți pune și rom veritabil, aproximativ 100 de ml. Voi lăsa acum siropul să se răcească, iar între timp mă voi ocupa de savarine. Pentru savarine voi începe cu albușurile pe care va trebui să le bat spumă împreună cu zahărul. Țineți cont că trebuie să separați ouăle cu foarte mare atenție, astfel încât nicio picătură de gălbenuș să nu ajungă în albușuri. La fel, trebuie să aveți un bol foarte curat și foarte bine degresat, cu puțină zeamă de lămâie. Adaug și puțină sare și voi bate foarte bine albușurile până când voi obține o spumă tare ca la bezea. Când albușurile arată cam așa, adică putem întoarce bolul și ele nu cad, înseamnă că sunt bine bătute și putem continua rețeta. În continuare, vom amesteca făina cu pesmetul, amestec și gălbenușurile puțin, după care le torn peste albușuri și le voi incorpora cu mișcări largi de jos în sus. Voi adăuga apoi din amestecul de pesmet și făină și voi amesteca la fel cu mișcări largi. Cu ajutorul a 2 linguri voi umple fiecare formă de savarină până sus . Dacă aveți forme obișnuite, va trebui să le ungeți cu unt și să le tapetați cu făină sau cu pesmet. Voi pune acum formele în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute sau până când savarinele se vor rumeni frumos. Savarinele s-au copt, însă înainte de a le scoate din formă, le voi lăsa să se răcească puțin, cât să le pot manevra aproximativ o jumătate de oră. Am scos savarinele din formă și le-am întors cu susul în jos, iar acum voi tăia un căpăcel, nu de tot, ci pe 3 sferturi din fiecare savarină. Ceva de felul acesta. Siropul s-a răcit, însă este încă puțin călduț. Din acest motiv voi pune în el 200 de ml de apă foarte rece. Prefer să procedez așa pentru a mă asigura de fiecare dată că siropul este bine răcit. În acest moment puteți gusta siropul și la nevoie mai puteți adăuga apă dacă vi se pare prea dulce pentru gustul vostru. La fel, mai puteți adăuga zahăr dacă vi se pare că nu este suficient de dulce. Voi scufunda fiecare savarină în sirop și veți vedea că se însiropează mult mai repede decât cele dospite. Aveți nevoie doar de 30 de secunde cel mult. Doar le scufundăm și le scoatem.
Înainte de a mă ocupa de frișcă, voi pune pe căpăcelul fiecărei savarine puțin gem de căpșuni. Voi pune acum savarinele la frigider cât timp mă voi ocupa de frișcă. Am ajuns și la ultimul pas, adică vom bate împreună și frișca. Am aici smântână pentru frișcă, smântână naturală, foarte bine răcită în frigider. O voi pune într-un bol. Peste ea voi adăuga puțin zahăr pudră și o voi bate foarte bine cât să se întărească. Când s-a întărit mă opresc pentru a nu o bate excesiv. Când bateți mult prea mult frișca naturală, se poate tăia. Frișca este foarte bine bătută, așa că o pun într-un poș și cu ea putem decora fiecare savarină. Voi umple acum savarinele cu frișcă. Cu o mână va trebui să mânuiți poșul și cu cealaltă să ridicați de căpăcel. Și să puneți câtă frișcă vreți voi, mai multă sau mai puțină. Bineînțeles că puteți pune frișcă la final și pe căpăcel. După ce am umplut savarinele cu frișcă, le voi pune la frigider pentru cel puțin 2 ore pentru a se răci foarte bine. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de savarine cu pesmet, o variantă mai simplă și mai ușoară a acestei rețete. Savarinele sunt foarte bine însiropate, au frișcă naturală și gem foarte bun de căpșuni. După cum ați văzut, rețeta este foarte simplă și oricine o poate face la el acasă. Bineînțeles că o puteți personaliza după cum doriți, însă de această dată vă recomand să încercați varianta clasică pentru că este minunată. Sper din suflet să încercați și voi rețeta și să vă bucurați de ea împreună cu toată familia. Poftă bună și la revedere!